Romică, Paula, Liviu și Andrei cu mine. Rămânem la un nenea care confecționează măști și toiage. Casa cu codonița la o doamnă care face opici. Hai! Panea, Mărin! Haide! Era momentul în care am intrat în Humulești, mi s-a schimbat starea. Pentru că mi-am dat seama că mergem pe urmele istoriei, practic. Bună ziua și bine v-am găsit! Bine ați venit la Humulești. Stăm la 3 case de casa lui Ion Creangă. Eu cred că ați nimerit foarte bine astăzi. Noi suntem meșterii populari Ionela și Costin Lungu. Doi soți foarte drăguți. El confecționează toiage din lemn și ea face un fel de păpuși din lut. Toate chipurile personajelor lui Ion Creangă. Dănilă Prepeleac, Moș Chirpeag, Smărândița, Popi, Nică. Uite, băi, Liviu, l-am găsit pe palat. Orice asemănare cu personaj din realitate e pur întâmplător. Da. Liviu și cu Andrei au trecut să fabrice toporiști și baltage. Baciul de stân avea câte un băț din asta. Cu cât era mai înstărit, cu atâta n-avea voie să mintă. Punea foieții de costor exact cât era și nimeni la el. Cât avuție avea. Iar eu cu Paula am trecut la creație și am început să facem figurine din lut. Dar cum v-a apucat așa deodată dorința de a modela lut? Socrul meu bătea lut pe casă și într-o vacanță din facultate, noi eram studenți la Iași, Costim zice, hai să lucrăm și noi ceva, să ne jucăm cu lutul. Să tot fie 33 de ani de când ne-am cunoscut. 89 de când ne-am cunoscut. 31 de când ne-am căsătorit. Am terminat facultatea la Iași, apoi am revenit la Humulești, în casa socrilor. Nici eu, nici Costin. Nu am crescut într-un mediu de tradiții. Taică meu a fost colonel, maică mea educatoare, în schimb eu. Am trăit acasă, am crescut prin sute de materiale didactice. Adică maică mea, când era educatoare, și sora mea mai mare, tot educatoare, am fost învățată de mică să fac lucruri cu mâna, cu mintea, cu gândul, cu idei. Ei, pentru că fața este simetrică, noi avem mâinile, lucrăm simetric și facem narile. Să știți că instinctiv, practic, am descoperit etapele astea. Și dă seama că ea face din pasiune, pur și simplu, chiar e o pasiune. Pur și simplu n-ați văzut la nimeni. Nu, eu eram inginer, mecanic, Costin, bărbatul meu la fel. Era un mod de a ne petrece vacanța de vară, știți? Terminăm facultatea, eu am fost cadru didactic aici, într-o comună apropiată la 3 km, la Vânători, la un liceu tehnologic și eu predam mecanismul motor, sistemul de ungere, desen tehnic. Și atunci, după 6 ore, 5-6 ore de predat la școala profesională, când veneam acasă, trebuia să mă relaxez sau să... Trebuia să-mi umplu timpul cu un timp de calitate, nu știu, deci să am un moment al meu. Și am început să modelez. Mie până acum mi-a ieșit o bufniță. Nu-i nimic, etapă cu etapă. Sărut mâna! Sărut mâna! Hai de mine! Bună ziua! Ce faceți, doamnă? Eu sunt Doinița. Știu, Doinița, te iubesc din toată inima. Ne-a primit cu așa o căldură și o voie bună și o energie. Și așa că m-am îmbrățișat, am simțit o căldură că n-aș mai fi plecat de acolo. Sărut mâna, bine v-am găsit! Să rămână, Cătălin. Bine, ați venit sănătos. Bine v-am găsit. O doamnă foarte drăguță care ne-a primit cu brațele deschise. Avea așa o masă drăguță de lucru. Câți ani aveți, doamnă? 73. 73, mulți înainte. Mulțumesc, la fel. Sunt cetățeana Comunii Vânători. Am 4 copii. Mă țin că prin muncă, cred că și efortul fizic face omul sănătos. Soțul meu, el a lucrat și înainte de asta, a început cu pielea după Revoluție, cam din anii 90. Ei, după ce s-a îmbolnăvit și a decedat, mi-a rămas materia primă, ce să fac eu cu ea? Să o duc înapoi de unde am adus-o, că mai trebuia să mai dau și niște bani la ea. Și a zis un băiat al meu mai mic care locuiește mai la vale de mine, la șosea. Am zis că nu, mamă, o să ne apucăm noi și o să facem noi. Cât mai forțat, cât mai cu drag, după aia chiar că am prins drag și mi-a intrat așa în inimă, sânge, ca să lucrez chiar. Le fac cu tenchi și acum.
cred că puteți să ne luați aici să lucrăm cu dumneavoastră. Dar cea mai mare plăcere. Sunt sigură că lui Cazacu i-ar plăcea enorm, că el nu se plictisește, Eu nu mă știți? plictisesc, El are un stil de viață foarte așezat. Da. Lui place foarte mult M-a plictisit. migala. Îi place să... Păi cum îi place migala dacă deja s-o plictisit? Păi Eu nu. tocmai. Dar nu-mi tăieți șapă. A, nu? Măi, Sunt aici, în zona Moldovei, acești meșteri extraordinari care încă mai țin de tradiție și sper ca aceste tradiții să fie predate cumva mai departe, pentru că altfel vom rămâne, din păcate, fără ele. Hai să vezi că nu-mi doai niciun cui ăsta. Ia de stângaciul ăsta. Am spus-o și o repet de mii de ori. Andrei este foarte tipicar. De când l-am cunoscut eu așa l-am cunoscut. Pe orice pune mâna, el vrea să învețe, vrea să facă. Așa, drept. Așa? Da. Dă-i. Dă-i. Haide. Așa. Este și. Cred că mi-a ieșit, hă? Da. Atât. Este! M-a pus și pe mine să lucrez, mi-am dorit foarte mult să văd cum se face măcar. Și mi-a dat o foiță de cositor, am tăiat-o, am decupat-o exact cum trebuie, am măsurat-o, am bătut cuie. Sigur, la început nu mi-au ieșit cuiele. Cât e un cuișor de ăsta? Nu e la cuișor, e în jur de 200 de euro kilogram. Ferească Dumnezeu, 10 milioane un kil de cuie. Da. Toată lumea ne întreabă dacă trăim din asta. Da, trăim din asta pentru că vindem. În momentul în care vinzi, ai și satisfacție. Dar am foarte multe obiecte de care țin minte că spuneam pe ăsta nu o să-l dau niciodată, ăsta e al meu, nu o să-l dau niciodată. Până toate au plecat. cât e o pereche de opinci? Cum e asta la 37, la 50, 60? De lei? Da. Atât de puțin? Da. Așa am dat. Ce să facem? După om. Da. Fiecare meșteșug în felul lui are nevoie de talentul meșteșugarului. Probabil pentru cineva care face asta foarte mult timp devine ușor. Pentru noi care de-abia învățam, probabil nu duceam la bun sfârșit o pereche fără să o stricăm. Uitați unde a plecat. Unde? Pe aici, când se încrețește, ies o buză urâtă, mama mia. Lăsați-o, că asta e munca lui. trebuie să se vadă. Să O fie pincă asta o punem așa în vitrină și spunem. stai pe Vă Cazacu. dați seama și... Păi da, trebuie să prima o pincă făcută de mine în istoria omenirii. M-am dus să văd ce fac ceilalți. M-am dus unde era Doinița cu Cazacu. De câte așa. două, gata. Gata, mi-am amintit. Așa, îl scot pe aici și pe aia îl trec prin următoarele. Mâna! Ne-a mărit! Sărămâna, ce faceți? Că ne prinde Ce cu faceți? mizerii, Credeți, știi? sărămâna. Ce faceți? Tot așa, tot cu o pincuțel. Dar nu vine să cred că vă Da? văd Ba da. Surpriză, după Neamărin, ne trezim în curte cu cine? Cu Moș Crăciun. Să nu mai zici că nu suntem cu Româna, bine te-am găsit, draga moșului. Da, foarte, foarte suspect acest Moș Crăciun, dacă stau puțin să mă gândesc, pentru că nu înțeleg care-i treaba. Găinița te reprofilezi? Da, Moș Crăciun. Așa. 20. Numai că nu fac bani cu talentul ăsta pe care l-am, vreau să găsesc altul. Dacă în prima zi noi am fost surprinși să-l vedem pe Moș Crăciun, ușor ne-am obișnuit cu prezența lui. Moșule, și dacă te rog eu, confirme-le nevastă mea că am fost cu minte. Draga moșului, nici nu există pe pământ așa cumințenie. De să-i spun și eu, Draga mea, să știi că mănâncă singur, se îmbracă singur, se spală singur. Și uite ce. Ia mă, băi! Por la lucru, dragii moșului, vă îmbrățișez. Mulțumim, ne vedem, moșul. Și amuzant și Noi ne bucurăm mult, ea e obișnuită de la emisiune să vorbească mult. Noi trebuie să ne retragem, vă mulțumim din suflet. tocmai spuneam, Și joi ne vedem cu toții, da? Important e să plecați de la noi colecție învățată. Da, plecăm, colecție învățată, da. Dar Hai să să vă luăm dau și un suvenir, nu figurația plecați. fără vorbe. Noi am plecat frumos, eu n-aveam cum să nu mă duc la casa lui Ion Creangă, că o la rază. Eu sunt mare iubitor de poezie. Sunt mare iubitor de poezie și vrem doar să dăm și noi un ochi. De casa lui Ion Creangă. Ce putea să fie mai frumos pentru un început de zi? Uite, bă, ce o parte de poveste. Cât de tare e. Câte istorie, nu se poate. Ion Creangă a trăit în căsuța aia.
Ia uite cum era, exact cu pământ cum era pe vremuri. 1837. Aici s-a născut și a petrecut anii copilăriei. Uite mă, Gogol. Păi, Gogol, aici a fost Ion Creangă, ești nebun? Deci pe aici făcea Ion Creangă așa? Da. Sau așa. Am luat parte la istoria aia, pentru că era păcat să venim până aici și să nu vedem și noi casa lui Ion Creangă. Uite, se juca pe aici, mă. Pe aici se juca, pe acolo sărea gare. La cireșul. Îți dau cuvântul meu de onoare că în momentul când am pășit pe pământul ăla, parcă am și trăit poveștile alea. Parcă și vedeam, alergând pe acolo, sărind gardul. Dai seama ce era pe aici, ulițele alea și toate. Sărăcia lui dracu era. Și stai seama cum ulești. Când te uiți pe din afară și dai seama și ce greu trăiau și în același timp ce frumoasă le era copilăria. Romica acum caută pe Google să vadă cine a fost. Scrie-i da. Spune-mi, Romica, hai să mergem. Mulțumim! Îți dau cuvântul meu de onoare, am retrăit așa toate poveștile pe care le-a scris Creangă.